Iuhis voi, doruțea me, bărne, bărne de fume, carmo tresco de înapoi, mi-a dorlo, dor de voi. Muntele văiara frate, arpa oilor iara cârvate, voia drazde noapte zăuă, hăbărăseață șneză șcuă. Dor și jale vechi armâni, ca fezău himapsăni, tu-ți aminte cele mea, tot mapsăni him peste ani. Him acasă la Steregulea, sunt chiro după țifuzua lui de amintare. Și vrem să-l tinisim cu un film, un interviu. Eu să zburăm tră cartea asta țin și la editura Humanitas. Ți-a spune bana al Steregulea și sigura că ațea tră ți voi să zburăm este arădățina armânească acă himaua cu undit naima abzățli regizor dit România. Nu este moabete va o avinăm, va să avinăm moabetea cu fumeaia armânească Gulea. Bună seara! Bună seara! Mersi că n-a plut chiar și la tine acasă. Bine venit! Domnul Gulea, vreau să ahurhez cu moabetea asta cu locul lui te amintași, Mihai Cogălnicianu, pe unii 1943. Care este naima avea clea fimiseare, aduțerea amintea ta dit hoară? Când mi-aduc aminte prima dată, eram la oraș, la Custanța. Acolo aveam poate 3 ani, că aveam Ameli, avea casa aici la Cogălnicianu și avea și la Custanța, cu fratele lui, cu Aristirdi, care zbură, un bloc, 2 apartamente. Și prăvăliile la sol, la parter. Și de apoi vine ordinul că mai aveai o casă dau case, va să lași una și una Și chirut ațea de Custanța. Da. Nu luară, Yeah. ma nu Amel și faceră socoteala, ci stătea la Custanța, cu ce bâna. Avea el negustoria, dar aducheră că nu mai putea să dea asta și avea tot tipul, da. Am grepsit tu carte că cioban cu ius acolo tu candidater bana funheanu mai greu și că anda viniră Cogălnicianu procupsiră da. Și afentul da. luă multul pe supra, atunci și putură și zbunează, aduc că avea un camion Dodge cu care aduna... Da. Ei, după ce vineră, deci tati feații ahurhin negustoria cioban cu ius. Da, la Bazargic. Yeah. Papso al Pino Carame, Gheorghe al Celea, era mentor al lui, cum zice, și înviță negustorii tati și de apoi când vine Raua și fratisul Aristiri, luară avânt. Și feaceră avere.
Aduc că în parte din 9 hectări a țelei care era locul apropiat, el avea cumpărat un sprăinghiț, avea 300 de oi. Da. Deci Lo era un moșer, poți să-l zici, era fermă mare. Voicu s-a chema, a cumpărat de la el hectari. Inghiț. De-apoi nu dură mult. E că vine naționalizarea și liluarea. El a avut două fabrici, una de caș, de lactate și una de mezeluri. De mezeluri, Da. Și avea... Plus că mai avea el și regia tutunului. Camionul de care zbura. Dodge? Da, era o luară prindea slipurtă, distribui, să adună, deci, erau oameni care, fratele lui, cu Surini, fratele Mamare, Iorgu, Aristiri, că el era capul, ca în mafie, știi? El avea toate comenzile. Adică că lucra cu Banca Națională și cu Armata? Și cu Armata. Avea comenzi mulți. Avea soi cu surini sau de aici, de macedoneni, de fârșiroți. Lucra cu el. Și Iorgu, de exemplu, că zăște Iorgu, era la Timișoara, îl avea arondată. Era ca filială. Da, filiala de la Timișoara. Și deci aici era afacerea, avea o afacere bună. Ți vă zic că avea nicu chirată bună, avea prați și din oară vine catastrofia, regimul comunist, cu treptat până ajungi tu a hapsi și o să zburăm tora în heamă și tră lucrurile astea, fu luat a hapsi 52 până 56. 4 ani de zile. Și în dișeră, că era și Iorgu, fratele Mamare, la perioada aceea, ca să ieși din capții, condamnat politic, că era politici. Zaceani avea. Da. Așa era în lege. Erai chiabur, Zaceani. Ca să ieși din capții cu proces, era așa. Și au aprins zățeam că asta fu trațea ca Aristide, fu mult Itru și Mintime. Aristiri, nu știu, nu pot să-ți zic. Știi că lucrurile astea nu se zbura. Nu se zbura. Dar cum, dom'le... Este fascinant că putu să descridă iara procesul și putu să descridă procesul. Și de apoacă s-a amintă că a scăpat de jumătate de pedepsă. Aveai 9 ani. Până azi era Nicu Chiru, dar a doua zi a rămas și mama. Mai era un argat care mai rămas la cale, așa, nu știu ce, restul, oamenii... Dit cartii este un permit tare și cu acei țispre huzmichiari care era la fabriți și de-apoi când comuniștii naționalizarea, acei ajunseră managerii la... Da, la fabricaltate. Și afem tot ajunsi el angajat. El neșul noară povestea acolo, că era fascinant așa de... că nești cu el cu un soț și mi-a rămas imaginea că fugim noaptea cu caș. Ca să-l poartă. Da, dar era caș furat. E ilegal. Dit fabrica lui. Da, îl ducea la casele care era... Bine, tot de anoci era. Că nu făceai lucrurile astea. Știi cum era. Fu un Alexele așa. Da. Și fugim noaptea cu așa și ajungem la Constanța, de lumină, și orașul care
ne sculăm, ne trezim, cum să zice, și dintr-o dată, din mașină, vedeam orașul. Imaginea este, ne-a rămas și cum intram cu caroța, cu așa, în o stare foarte specială. Așa. Înseamnă magie. Da. Să zicem numai fentui Nida, lui climat de la Leonida, și să-i aducem aminte fraților, era Gheorghi, Aristidi, Vasil și sora Stiriana, teta mea, care cred că zăși tu carte. Mama răniților, mama răniților. Ca a doua mamă, un om extraordinar de bun. Și duci la ea când erai la liceu? La liceu un an. Un an și duci la ea, dar nu numai mine. Zicești acolo, mama răniților, i-a ajutat pe toți. Tu străgea acolo. Zburăm în cheamă înainte de filmul paptul Nicolae, nu știu cum îi greați, Nicolae. Cola îi zicea. El nu a prăftăsit și lui cunoști că muri calea când uginea România. Da, mine așa am de ce să zbura, că când fugire de acolo, că dură, nu fu așa, că hai să ne hotărâm să fugim. Mărații dură, vreo jumătate de ani, mai ghinică. Și el vândut tot tipul, dar nu știu ce, și nu știu ce se întâmplă, că chiru părațele, îi furară sau nu, și de supărare omul și se învirină și de căhării muri. Da. Prindeți să ținem că ei vineră de Gramaticova. Da. O aduți aminte tu carte și Muma, cum ziceți voi, fărșiroții, Muma Despina. Vă te plăcăsesc să ne ziți să-mi dau o zboară treia. Muma Despa era, el era da usurări. Acea mamarea, sau ea era mamare, sau Muma Nasta era mamare. Muma Nasta avea semnul aici. Cruțe. Căruța. Că își făcea, știți... E tatuată, și că nu-l ia dar turță. nu aici era. Țin minte că îmi zicea mama mea că Muma asta, ea avea lucrul aici, că era din altă familie, nu era de... Dar Muma asta, când bărbații era fugiți cu oile, și rămâneau mulierile. Da? Și cucile mei, cu fete, băga fetele, era cârvate de acea marea, nu știu, 3, 4 fete, 5 fete, cât era, nu știu ce, ei au ala de aici cu tufechea. Avea îngătan de ele. Da. Wow. Adică era, cam așa zbâna. Și asta Muma Nasta. Era soră cu Despina, muma mea. Cu muma ta. Era un personaj, bine o apucai. Mama, era deja mărtată, avea cu tati, avea copii, avea o admirație pe această Muma Nasta extraordinară, adică din povești. Și utinisea ca autoritatea. Da, era o figură impozantă. Da. Adu-ți aminte tu, Carti, că el avea și un frate care fugiți lucrează în America. Da. Și care Stură. Tu, chirolul comunist Stură. Da, Stură scapă cu tora numele. Da, și vine el Sturătul, Grecia, și vine și le vadă. După 40 de ani. Și eram acolo, la scena aceea, știi, după 40 de ani erau tineri, erau așa, s-a adunat rauși. Moși. Da, s-a adunat rauși. Și o emoție extraordinară, nu zbura mult. Mutrea un la lant,
mai l-a scăpat câte una lacrimă, așa. Zîți multum șataua, v-ați ghivăsescu tu română, întâlnirile lor erau tecute, se priveau, poate li se umezeau ochii, dar plâns n-am auzit. Nu plângeau niciodată, niciodată. Deci, eu n-am auzit, deci, pe mama mea, n-am auzit-o plângând. Într-un fel, Ea plângea, dar singură. de milă, Da. într-un fel, îngâna un cântec. E. Dar nu că plângea, nu, era... Adu-ți aminte asta tu, Carti, că când înheamă Mirhiulusea și plângea înheamă Mira, mama și când era singură și când te avza tine că intrai în casă, îți Dar dănăsea. cum avea ușa, Îți dănăsea. gata. Nu Da. avea altul careva. Nu, E mult un șat portretul ăsta moral care l-a dat exprimarea ducherilor reținute. Daima a reținut și nu te plânță, ca un atelier de manifest. Nu, era un, nu știu că era rușine, dar nu te vadă că ai moment de slăbiciune. Asta era codul de comportament, de purtatic. Da. Vă învița explicit lucrurile astea? Voi luați modelul de la ei? Nu vă zicea explicit. Vloară, nu-mi zăsi fă așa sau fă așa. Vedeai. Bănai ninga ei și vedeai. Și le luai. Lucrurile astea îți intra și rămâneai cu ele. Știi? Un altul episod mult mușat cu muma ta despre este când o înșia femtul cu lalătul de hapsi. Proto are nu-ți dus, era acasă? Nu, la ea. Că, bun, era și că făcea un AVC și nu putea să neagă, dar și așa, chiar dacă nu era lăngită. Tot așa, că era doi ficiori, da. Și doi tohapsi. Da, doi hapsi și eu prota l-a dat, nu? Da. Da, o scenă foarte, foarte impresionantă, așa, mi-o aduc bine aminte, locul, oamenii, tot așa. Mai zbura, mai nu știu ce, dar tățea. Mi-ndoiam că, ca si bună zigă un echilibru, va să zburăm toraștră, mamă taștră, pânile de la mamă ta, ama de apava ne turnăm și va să zburăm de lălâncă fații, moabeta asta. Mamă ta era Lexa, îi zățeați. Lexa, Algachi. Era amintată Paticina? Da, așa știu și mine. Ei avea, tora, că îl ducește Alexandru, îl petrecuș. Azi aflai. Da. Mine știam, și tora îți verifică cu Alexandra Doi zburam, mine știam de la mama că ei avea 3 meși. 3 meși avea ea. 3 meși. Așa este. Când muria Afensu, când a fost vătămat Afensu. Da, că sora mea 3 ani, teta nu știu ce, 3 meși. Că mamă ta-i fapt în 1905 și vătămarea Afensu fu vătămat în decembrie 1905. După cum afla știne. Paspră de Andreu, afla iadză, și fu vătămat Afensu și Papsu. Care era Chita Agachi. Este dramatic, un episod dramatic. Știne au tu carte, adus aminte, va permiflu, poate plăcărsesc cu sluzăstini, cu cum îți duseră mierli să-și ia bărbații. Da, aici de la un protă cu sorină de-a mea, ea era niște mamare și ea ținu minte și ea povestește tu filmul ale Alexandrei lucrul ăsta, cum neașiră mulierele și luară pe moli, pe humari și băgară morțăli. Și ale pe pade. Este o secvență extraordinară și în același timp foarte adevărată. Foarte adevărată. Asta, știi că
Câte onoare am o ședă, băi, n-lăvdăm noi năheam. Armânii, știi? Și mai am așa, n-lăvdăm. Dar când știi lucruri de aici, știi, și vezi cum spurta, cum bâna, cum spurtară, cu putere sufletească extraordinară. Ca să faci țifiacerea aceea mulieri, nu? Snezi, să le ai bărbații, să-i bați cu mulările, 3 zăli să faci cali. Este multă putere. Da. Și a avut curaj, nu le fost frică. Curaj, forță, determinare, nu mai conta. Și era și Borgia și datoria. Băi, nu mai conta. Da, adrară, ți lipsea să adară. Aici sunt lucruri pe care ei le făcea, aici era bana lor. Omul avea niște datorii sfinte. Nu le zburai, nu le negociai, era... Asta a fost ponul mare a mamă ta, Crișchiru, tatăl și paplu, tu Idiazu, era fitică nică. Una viață, una bană. Fu oarfănă. Da. Și Maia, Ianula, moașa Nula, cum îi zicea, mi-nduia-te tine că ea avea fata Alexa, care era mai mică. Malans nu era mări. Poate mamari, pulea, protul, poate să avea 12 ani. Toți cilimeni. Una mulher a singură, care a crescut pe 4... Până peste 100 de ani? 103 ani. Și o apucai, nu, sigur că o apucai, bânam tuhoară împreună. Era la linișul, la ficiorul. Nădeam acolo. Ultima dată, că nești cu muliarii mea. Tu 68 tu muri când te-ai cunoscut și cu miarii, da? Și mama, că de 3 zile nu mai mânca. Și nu lua decât de la ea cu lingurițele de apă. Numai de la ea. Și tahina îmi zise Giua. Îmi zise nu cred că va mai ducă. Ai și vezi. Și Neș și Ovidiu nu mai avea relație cu realitatea. Era în lumea ei, știi? Dar maica mea a spus, vine stelică să te vadă. Și îi bășai mâna, o bășai pe față și, într-adevăr, cură una lacrimă. Da, una lacrimă. Prima dată când Ovidiu că lăcrimă, da. Era un om extraordinar de înțelept. Foarte, nu știu dacă exagerez, sunt imagini de-astea. Vreau să spun că mulți dintre oamenii ăștia, vorbesc de cei mai în vârstă pe care i-am apucat, îți dădeau sentimentul că sunt oameni care gândesc cu mintea lor, cu capul lor, domne. Adică nu slobozeau. Sigur că mai erau și de ăștia care nu știau ce vorbesc. Dar, în general, sentimentul pe care îl aveam ascultându-i, auzindu-i vorbind, e sentimentul unor oameni care gândesc, care și când spun ceva pe care au trăit sau relatează, să spun, nu e ca spun o poveste pe care au trăit-o. Asta e diferența, cel puțin în ceea ce mă interesează când spun. Dom'le, niciodată nu accept să dau un interviu cu întrebările dinainte. Spun, dom'le, nu mă interesează asta.
Asta va te întrebam cum videi tini handamosea Masadrai tini un film o tine, dar va te întreb tu Sonia asta. Mai este o secvență tare cu Maia Ianula. Ziceaua că ea nu para zbura și a lăsat fciorli să ia apofosele tră taifă și a zis că îți dus în plan secund după ți muri bărbatul. Da. Și ziceaua că una oară ieșit dit a este tățearii și asta e mult important că anul ăsta se adară 100 de ani de când se adară colonizarea armânilor România și ea mută boața atunci și zis sfuzim că ea știa, ea muri nu îi muri bărbatul. Nu pot să ca ficiorii și fumealea spată ce zbânează adică ezitările unora dintre ei ca să nu vină. Că, știi cum erau, aveau o situație, reușise și ei, cel mai mare vorbesc, și a pus piciorul în prag, adică facem asta, nu mai au discutăm. fost omorâți, da, și nu mai vrem să trecem până Ce să așteptăm? Da, e mult tare secvența asta. Deci un miare care tăcu aproape atâta bana. Da, nu vorbea. Am acel moment gri, zbură. Și ora prindi să zburăm tră mamă ta, tră Lexa. Criparea ei fucă, n-a parte că îi muri Fensu când avea 3 meși. Alantă cripare fucă dit 6 cilimeane îi muriră 4. Și băneți maștini și cu sora mea, Paraschiva Nița. Da. Va te plăcărsesc să ne ziți în cheamă cu adetea țea la armâni ca să bazi când îi mor cilimeanea. Da, nu știu. Era un adet, era un obicei. Un obicei. Mine când avea că nu eram deja, aveam așa, nu puteam să cred chestia asta. Nu ți pistipsește. Nu, ce ești, cum adică? Dar așa se întâmpla, adică faptul că o lăsară pe sorul mea. Pe stradă. Așa. Bine, sigur că era aranjată. Avea zburătă cu care... Așa, ca să nu... Dar, și de apoi vine un alt ficior, așa, mitic l-a chemat, Dumitru cum ar veni, și nu-l scoase tu stradă și nu bână muratul. Și de apoi vin mine. Și după tine e sorta Elena. Da, de frică mi scoaseră, își bănai și de apoi altă de aici, Elena, nu scoaseră și muri. Și ți-n minte. Tu carte zici că ai imaginea că imaginea, era cu sfinduchea ța nică. Afară, era ușa, ved și tora imaginea, era un sicriu mic, o masă mică, așa, și mama cu muliarele tulăi și nu aduceam, nu știi ce se cheamă moartea la etatea aceea, nu știi ce e asta. Da. Altă secvență tare dit cartea este ațea când o mamă ta că bâna cu depresie ațea că și... A avut depresie, realmente, adică realmente a fost depresivă mult timp și țin minte că erau în casă discuții în sensul în care veneau și o îmbărbătau. Încercau să o ajute. Și-a aici, scoală-te, ai cilimeni, ai aici, Lexă. Nu. Fața la perete, nu mânca. Nu mânca. Se scula ca o fantomă în casă. O am asta așa, pânceață, dar o am ca o fantomă. Slăbise enorm. Și paradoxul este că una taxirate ațea că afentul fu luat o hapsi, ațea o feații să-și vină tu ori.
Că și află puterea. Și află puterea. Ca de acea mulierile acelea care și aducea bărbații, nu? Și adică din oară zice, bun, mi-află aici, da, altceva ceam. O puțin gazepea, da? Da? Și atunci zbăgă pe lucru. Da, absolut. Da. Zis tu Dar că- așa aproape că tot scena în continuitatea ei pe care o văd, că eram așa, deci după la 2-3 dimineața, așa te trezești, că bat unii la ușă, nu știu ce cu tare și eu, ce dracu o fi, domne? După în timp ce aprinde lumina, l-auzi pe taică-meu, așa, intră unii îmbrăcați, militari, nu știu ce, cu arme. Și, în fine, taică-meu care... Tati era un om de dialog, un om lăgăsi, dom'le, da, nu vă fug. Eu știi că aveam firii dinapoi, avea omul acolo. Era soldat ca și să acolo. nu fugă. Da. Și mama știa, s-a așteptat, măi. E, că îi luară și pe alții. Și Da, s-a așteptat. și era durisi normal ca să ajungă o filichie. Da, adică, bun, o luară pe el, a rămas și un soldat acolo la ușă cu asta, avea mașina, se sculă, fugi și... Atunci vine sorul mea, care era mică, cu 5 ani, bine aveam 9, 8, 9, ei avea 12, 13. Și sorica mamarea vine așa, că... Se îmbărbătează. Da, și... hai, duceți-vă că argații vă smăcă. Avem lucru. Avem de lucru. Excepțională secvența. Adică, gata, Gata, plângerea tricul. vine pe noi, da, hai. Tu carti ziți acolo cum adrăi sapea, ții lucri avea teadrari, cum vă luară oile, am armasire 30 de oi, le luară frațile ei, asta vă ajutară? Oile acelea era ciubanul, Moș Tănaș, nu știu cum, le avea curmată De copii. de copii. Și acel n-avea de să știe, bă, că era și 30 de astea, că lipsea sfetă. Și ce-ți faci? Masle luai acasă la tine, va ți le lua. Că va afla, va să afla. Și atunci frații, treile, zăsiră ca fi cât oi și le ținură. Hrana lipsea s-o dus. Noi aveam, că era... Și o purtai tine noaptea. Dar trebuia să o duci. Și nu puteai să o duci ziua, că... Videa. Da, și o duceai noaptea. Și, o duceam mine, ca să o ducă. Nu avea ca să o ducă. Și atunci aveai 9 ani și ajunsești... 10 ani. Aveai borgii, prindeați duți hrana la oi și de-apoi prindea să dar și lucru. Da, lipsea. Ce puteai să faci? Eram ninganic, dar făceai, ce puteai? Păscuși oi? Da, păscui. Că după ce îl luară pe tati, da, deci la 11 ani, le păscui, da. De-apoi a zis că ni scând teoria drai și asta cu calul și imnai pe Asta era arie. La prășit sau la ține. Da. Sau era la un fel de plată. Ațea că vă ajuta. El ținea oile, nu știu ce și nu... Era plată tra ajutor la ține. La ajutor, da. Era misuri, la floarea soare, de aici, și era, știi cum era cu prașila, cu calul.
prin rânduri. Așa. Și tine stăteai în călar și Da. duțeai calul. Calul, da. Și aici dura. Nu era un dau, că era hectari. Tu carti zis de mai multe ori lucrurile astea, că te duceai să, armele zic, huriat țăran, că te duceai să un huriat, un țăran, anamisa de intelectuali emancipați, și în oară afentul ți zise asta că hi țăran 100% și el vrea să da cărță cu Shakespeare, cu povestiri după Shakespeare. Tora, nu știu, cum vezi retrospectiv, te ajută, nu, bana asta simplă a omului de Arad? Sau, nu știu, cum o vezi? Poți să știi, n-ai de să știi. Determinismul are, hai să zicem, argumentele lui, valoarea lui, dar ține și de individ, de context, de asta, adică... Dar puterea dumneavoastră, așa ca figură publică, vine puțin și din perioada aia de greutăți? E posibil. Când treci până perioade din astea, când încă ești în formare, când pe semne că se fixează anumite lucruri, cum să spun, că sunt lucruri care se fac și lucruri care nu se fac. Adică sunt situații serioase în care nu-ți permiți să le iei în batjocură sau... Astea sunt lucruri pe care eu m-am trezit cu ele că reacționez așa, pur și simplu, cum se spune, inconștient. Adică nu... Bun, dom'le, putem să glumim... Deci instinctiv. Putem să glumim, putem să nu știu ce cu tare, dar când e să fim serioși, suntem serioși. Avem o responsabilitate, bun. Deci, astea sunt lucrurile pe care nici nu le-am teoretizat. Am avut și studenți și nu știu ce cu tare. Niciodată n-am vrut, n-am ținut să dau sfaturi. Mi-am spus o părere despre ceva, dar n-am spus fă așa. Nu, în general, nu. Fiindcă discuția a trecut în română așa natural, v-aș întreba totuși despre momentul ăsta pe care îl descrieți în carte, că vă plăcea tare mult când mergeați noaptea cu ciobanii. Da, era o imagine miraculoasă. Nu știu cum Dumnezeu de-o mai țin minte, pentru că n-aveam mai mult de... Poate să fi avut cel mult 4 ani. Și îmi plăcea. Deci îmi plăcea să mă duc la oi, pentru că erau 3 ani în asta sat, este în înainte oraș, de a fi tatăl arestat, deci și totul era liniștit, adică nu exista nicio presiune. Nu exista, nu, eram un copil răsfățat, de fapt, adică... Că-i tipsit, răsfățat. Mă duceam acolo, ciobanii și nu știu ce mă țineau ca pe, cum să spun... Ca pe un odor. Da, așa, și... pe semne că îmi plăcea tocmai viața aia, cum trăiau ei, cu un colibă, cu mulți oilor, cu câini mulți, mari, nu știu ce, pentru copii. Da? Și pe urmă ieșitul ăla al oilor, seara, așa, îți dai seama, la numărul ăla de oi, nu știu ce erau, se răspândeau așa, știi, pe deal și începea luna, că se nimerește așa și dădeau o lumină pe lâna oilor, era așa, parcă era ceva miraculos, știi? Noapte. Câini, mai lătra câte un câine de și nu știu vă plăcea să faceți ca lupul. Da, și eu mă trezeam să fac ca lupul, știi? Da. Dar chiar așa că erai, că fiind multe, se mai... unele mai luau încolo și te mai trezeai și singur. Și
copil, așa te trezeai, ce era? Deasupra era un cer imens, înstelat, și tu, gâgălice, așa, era sentimentul ăsta. Nu, îți dai seama că nu aveam la vârsta aia, dar te trecea un fior, chiar așa, când erai inconștient, un fior aveai un fior. Da, știu că o să vă supărați, poate iar să nu par așa ca determinist, dar poate să fie o mică explicație pentru ce a urmat, pentru aplecarea asta către lumea artelor. Să zicem, relativ neobișnuit pentru a românii de atunci. Tot aminduiam să ne turnăm iara pe armânești, să zburăm în heamătră momentul ăsta când afentul a pufusisi ducă Mogoșoaia. Și se adra acolo o nică colonie armânească Mogoșoaia. Era. Fugire, s-a spars lumea s-a spars. În Hapție erau oameni care dăsiră acel fercifu, legionar, acel nu știu ce cu tare. Cusurini, s-a spars. Sâncăcea? Da. Și fugire, știi, cei care suferiră și dea lanț. Și s-a adunară câțiva la Mogoșoaia. Câte femei, câte familii se era acolo? Păi era vreo 6, 7. Cusurini. Nu erau așa, cusurini. Mai fură. Trăcu și soia rămâne soie, la noi rămâne soie. Pântusonie motorul futut Aristide, nu? Cu ideea lui. Și, da, Aristide face atelierul acel extraordinar în anii 80. Anii 80. Nu știu cum reuși el, dracu, da, o face legal. Da, cu ceape. Otopeni. Acel streziră că le intra pe radz, că altul s-o dus, le intra pe radz, dădea la oameni, nu știu ce. Era el făcea normele, ahăt faci, nu știu ce. Era și contabil. El zicea, articolul ăla costă atâta, manoperă, nu știu ce, cu tare. Și cu EPRS Băneasa, ăia făceau alea cu aparatele, electronice, nu știu ce, cu tare. Și avea langhe din scântiri piese de cauciuc. Da, toate alea de care aveau nevoie, știi? Și atunci adunam pe toți. Toată soia și când nădeai câte un oră, avdeai. Cânta anoci. Ficiorul meu, Matei, a lucrat acolo cu ei. Lucră și el acolo. Da, lucră cu ei, că dea de examen la arheologie prima dată, nu intră. Și nu vrea să sta. Adică, și intra acolo. Da, nea și lucra acolo. Și el lui au intrat ăstea. Și zu aproape de ei. Da, cu fiecare, cu aia știa, nu știu ce, îi imita, uneori povestea, așa amuzat. Băga oarățe. Da, ce discutau, ce ăsta, da. Și prindeți de țen că Aristide a avut mai multe tentative de afaceri cu cauciuc. Da, tot timpul, nu stătu. Și prota inițiativă dusi la atelierul acel de Pantelimon. Cât era? 57. Și în Pantelimon, când vin prota oară în București, acolo. Bun, vin un oară la un proces când fu la Fentu. La procesul tati, că fu
Iarna ceau Greu, cu multă neau. Așa. Cu multă neau. Așa, cu multă neau și nu de-apoi vin îți dau la liceu. Tati lucra la Aristiri, deschise acel atelier de cauciucărie. Și lucra și acolo tini hemă, e manclo, m-a amânat. Mine? La un dat lucra și tini cu da, buteliile. Da, mine aduceam. El avea, că la cauciucărie avea nevoie de gaz, de temperatură mare. Și, el avea un om care îl dădea aia și aducea, dau 4 butelii pizou. Și nu mai știu cum se întâmplă, orică cel nu putu, și neși mine unor. Și a dus butelea și atunci el zice, păi tine, ce-ți dau mine părațele la acel? Îți dau anipotului. Așa. Și nu-i dea de ea toți părațele care îl dădea acelui, jumătate. Mine eram fericit, câștigam. Era teta, mulherea Lali Vasili până acolo, sora mea și ea sunt învățate facultate ca să da, și pe Pantelimon, pe dreapta, așa era o cofetărie bună de pe vremuri când făcea aceea. Dădeam de acolo cu părața și am cumpăram. Deci a avut și prastul chiro la țel. Fu un chiro bun. Da, era, da, și teta era mai mucalită și mai făcea... Nu este ația tetă cu care inițiai la meciuri de fotbal? Cu ea și cu Vasile? Chia, tante Chia, da, la fotbal, da. Cu Rapid și cu Steaua, da. Cu Lali Vasil. Da. Și să zburăm în heamă și lucrurile astea cu sculia, că acurchiși zicem mai greu, știi, ziți multul disclis, multul sincer acolo, că nu intrași la liceu Prota, intrași la Seral. Păi da, și intrai la Seral, noroc cu Enache Puiu. Nepota ăsta ale mamei, Enache, Puiu Enache, care era profesor, un tip extraordinar, foarte sever, așa, și, dar de fapt era un om, da, dincolo de morga asta, și m-a băgat acolo, dar acolo era un fel de mini-colonie a români, că nu prea învățau, nu prea, asta și băga acolo. La Seral, la liceul Ana Ipătescu. Da. Și ei erau mai mari, da, așa, și am făcut acolo. Liceu slab. Și ăsta a fost un handicap pentru Sony. Da. Bine, partea proastă a început cu problemele de învățământ, așa au început încă de când eram la clasele primare, știi? Începuse bine, că am avut primii 2-3 ani învățători ca lumea care te învățau și pe urmă au schimbat toată asta, au adus oameni care nu erau pregătiți. Matematica, dacă nu o faci ca lumea, asta ai pierdut începutul, gata. Asta s-a întâmplat. Și pe urmă degeaba, e ca o chestie pe care nu mai înțelegi, e o limbă pe care nu mai înțelegi. De-apoi, dideci la facultate la medicină veterinară. Da. E mult interesant că și Toma Caragiu, afensul al Toma, vrea să adară iatru veterinar. Probabil că era una apofose naturală, trăarmâni că... Ei, da, aveai animale, aveai oi, aveai așteri, lucruri, da. Era una cale naturală. Da, era firesc, da. Băi, era și anturajul, apropo de determinism. Era și anturajul. Deci băieții ăștia, cu care am coleg, da, la școală, cu Cristel, de care am spus, dar nu era numai el. Unde se ducea? Ori la agronomie, ori la medicină veterinară sau la zootehnie, nu?
Și era și chestia asta, că dădeau, erau burse de asta, în care aveai ce îți trebuie, că locuința și mâncarea, nu? Aveai căminul și masa. Nu mai e. Familia era degrevată de obligația asta și atunci bursa era o tentație. Și din cauza asta am ajuns acolo. Prindeți zicem că pentru Sony replierea asta la către Institutul Pedagogic, care avea secție de filologie și de... Am înființat în anul ăla. Deci pentru Sony a avut, știi, că adrași facultate, era ca facultate. Da, de 3 ani. De 3 ani. Dar pregătea profesori pentru până la clasa 7-a inclusiv. Și așa sfeații că fost și un an dascal profesor la Vulturu. Da. Permitusești să tu cartea aua și permitusești să-și di directorul de acolo. Are legătura asta, nu, pentru Sony cu filmul acel Iarba Verde de acasă, care... E un om de cei vechi învățători, știi? El era director la școală, știa cum să spartă, aduc ei că nu mi-a nu vrei să armâni acolo. Și te ajută. Și face în așa fel încât îi băga orele ca să poți fug. Cogălnicianu. Așa. Și adică te ajuta, că îți purtau omenește. Și sigur că mi-a rămas figura lui. Ți vreau să te întreb, acolo, sigur, Iarba Verde acasă era un text îngrăpsit de Sorin Titel. Am atins filisi și experiența ta, nu? Și ația de... sigur că da. De dascal și de bana de Cogălnicianu de acolo. Inevitabil. Ce se întâmplă până la urmă în procesul ăsta așa zis de creație, nu? Până la urmă tot e o chestie subiectivă. Adică sunt întâmplări pe care unele ți le amintești, le-ai trăit sau le-ai auzit, dar le convertești, cum să spun, tot prin prisma a ceea ce trăiești tu în momentul în care, sau ți se pare ție că trebuie să dai o anumită amprentă, o poveste pe care e a ta, e o privire a ta. Deci, în general, ideea de obiectivitate, să zicem așa, mai ales în literatura modernă, s-a diminuat, adică a câștigat mult mai mult perspectiva subiectivă. Da? Și asta am și încercat, cât am putut, pentru că filmul ăla, din păcate, a fost destul de hăcuit, așa. Una intervenție, a avut o soartă nefericită. Bun, sigur că nu pot să spun acum că ar fi fost... Dar filmul armânii pentru Sony. Zicești că 30% este alăxit. Da. Am cu toate astea fu apropiat mult ghine de aței critici de film. Pe semne cu o anumită notă de sinceritate, de firesc, de asta. Dacă ai cunoscut o lume, când vine momentul să încerci să redai, dacă ai ceva în tine, să zic așa, dai puțin din tine, puțin suflet, puțin sentiment. Omul, spectatorul, aia recepționează. Și povestea, dar curentul ăsta pe care îl stabilești sau nu îl stabilești este foarte important. Pe semne că asta, da, dom'le, parcă e ceva, parcă, da. Și tot aprinde să zburăm în heama de momentul ăsta când intrași la Adrașa Șcherii, erai tu armată 3 meși, și acolo a avut știi că și duci cu studenții care bitisiră arte. Arte, da. Și ați să disclisi în heama una altă lume. Da, și eram soț, aveam naus pranghi, eram foarte...
Da, e adevărat că părinții îmi placă literatura. O descoperi. Și a hurhi și să îngrăpsești și poezie și da, proză. Și de-apoi și cu ficiorii aici, care erau actori, muzicieni, pictori. Totuși, o altă Vă ajută lume, adunarea cu ei, vă ajută. Da, o altă lume. Și poveștile, și relațiile, și mai întrebam așa, cu unii dintre ei devenisem mai apropiat și venea vorba ce vrei să faci, nu știu ce, că și spunea, băi, nu știu, nu prea. Unul spunea, băi, vezi că e secția aia acolo, nu știu ce, gândește-te așa. Și așa ajungi să mi minduiesc ca să neg cât... Și filmologie și teatrologie, asta era secția de la... Mai era și la istoria artei. Acum îmi dă seama că lipsea să știi mai multă carte. Era mai... Cred că și tu mintea mea era că și poate mai aproape de... Când dedu admiterea la liceu, la Caragiale, la română, era, luai zaci. Problema a făcut matematica. Când vine subiectul, cred că era Caragiale, nu știu, da. Când vine subiectul, nu știu, și până se zburăsc, era comisia acolo, era 2 sau 3 profesoare de acolo. Și se amuzau de felul cum zburam, de cum povesteam și de-ți seama că... A avut succes. Nu conștientizez, dar rămâi cu o anumită impresie. Și pe semne că a rămas în mine ideea asta că am o aplecare sau asta către zona asta să povestesc. În general, amintirile mele sunt amintiri legate de momente sensibile. Fie că sunt vizuale foarte, întâmplări. Mai puțin pentru abstract, mai mult spre, hai să zicem, senzații, sentimente, lucrurile astea mai degrabă sunt caracteristice, știi? Și asta e o zonă mai apropiată de... Vă aduc aminte iar Fentu, care a avut ideea bună să te da la meditație, acolo la matematică cu un profesor universitar, știi, adrași și cu Miarea Rui, care era profesoară de română. Și ea te ajută mult ca să crești. Îi plăcea. Matematica nu. Era omul acel, nu a chicăseat. Că o întreba pe măi, ăsta e tâmpit? O întreba pe Miarii sa. Și aia își spunea, nu e, măi. Nu e. Păi ce dracu, care e? Care e realitatea? Păi, în fine, el trebuia să tragă concluzia și să mă învețe aritmetica și toate astea, nu? Să mă ținea cu astea de matematică, de probleme, Da, prindea să hurchească cu ABC-ul. Da, adică să ies din confuzia în care trăiam, știi? Că știi că nu înțelegi o chestie, chiar dacă mintea asta, da, la un moment dat îți dai seama că ești departe, că n-ai treabă cu domeniul, știi? Vreau să te întreb ceva apropo de admiterea la facultate, udzăți multul mușata clotul carte. Fuși multul, cum zic, critica și chiar și m-ați alătusesc cu ceva de Francis Munteanu și zicești disclis, sincer, și ți minduiești. Și asta te ajută. Da. Noroc fu că, da, și norocul este. Noroc fu că profesorul, care de-apoi fu profesor, aprecie, Florian Potra, aprecie chestia asta, știi? Adică își dea de seama, băi, aici măcar, cum să spun, nu e tivichel. Armânii... Nu zbura, știi,
înhrăpsie, ce aici, e tu mintea lui, nu, E barințăsești ați minduiei. Da, e o prostie, domnule. Prindeți-ți că asta adrași constantul banata, zăsești ați minduiești, să niscânt iorma vocal, altiori ma psân vocal, ama fună caracteristică asta. Diu țăhinia asta zăți ați minduiești să... Și... Bine, zici, cred că bana pe care o avui, bun, și temperamentul și firea, când puneți tu în lumii, care faci, agârșești, o plătești, și uneori o plătești grav, da? Nu stai la discuții. Adică este momentul serios, grav, îți zici, dom'le, nu pot așa. Sau îți zici, dom'le, țin minte că ninte ca să fac moromeții. Era ministru, McClimă. Aici fac un film cu Partidul Comunist. Un scenariu, nu știu. Zice, dom'le, hai, dom'le, Asta era surorile? Surorile, da. Surorile Boga. Da, era de Horia Lovinescu. Da, și hai că știi să-l scrii, îl faci tu acolo, că am văzut că știi să scrii, că citise scenariul la Moromeți. Luai, nu știu ce, nu puteai să dai, că în și faci acel, vă faci și acel. Adică... Deci prin asta dar dau. Da. Acel moromeții care îl vrei și surorile care nu-l vrei. Da, așa. Și luai, ce-ți faci? Deci stătui, nu știu ce, dau 3 zile, nu știu, una stămană, nu știu ce, îl dedu telefon la director de casă, dom'le, spuneți-i domnului ministru că nu pot să, nu. Acelul, păi și eu ce să-i spun, că, păi spuneți asta, că nu, că regizorul Gulea nu vrea să, nu că nu vrea, nu îi se lipește, nu știu ce, că scenariu. Și mi-a climat ministrul. Hai, dom'le, poate, dom'le, mi bat ca-ți fața acel știne, noi... Nu dai cicioarele aici. Da, ceva așa. Și zice, dom'le, tovarășul care era cu... Nu pot, dom'le, ce să fac? Da. Nu pot. Asta este. Mutrie așa și... Te-a lăsat. Da. Te-a lăsat. Și de-apoi, când fugi de acolo, că îl mutară, mai bură sau cu regizor, cu care să știa și povestea Alexandru Tatosu. Că era fețără liceu de domnul și să știa. Și îl zice, dom'le, m-a impresionat Gulea, dom'le. Că s-a ținut pe poziție. Că a refuzat. Avea, dom'le, zice, i-am dat. Ți-vă zic că pentru Sony, niscântiori tu bani amintași cu atitudinea asta. Sigur că e riscant. Da, întâlnești oameni și oameni. Nu poți să întâlnești unul care să... Masibo un TV kill, de apoi... Da, dar ăsta, așa cum era el, așa... că avea funcțiile pe care am apătut Sony avut minții. Și dădea seama că asta, dar a zis, uite bă, că e unul care zice, dom'le, nu pot să fac, dom'le, chestia. Că este un subiect colateral de moabetea noastră, mine fu impresionat de aceea că zici multul discris pentru Sony și de ziga asta, balanța asta, anamisa de curaj și de compromis, că pentru Sony niscântiori prindea să adași compromis că nu aveai câte iu. Deci, ideea asta că într-un sistem ca ăla, ideea e că, vezi, Doamne, eu mă țin drept și nu cedez, poți tăci. Au fost oameni, au fost scriitori, dar n-au fost lăsați să publice, nu? Da. Și unii dintre ei poate nu s-a aflat niciodată că au fost niște oameni cu un potențial extraordinar care s-a dus,
Deci, asta am încercat, a fost o experiență și cu Moromeții 3, într-un fel. Adică problemele sau lui personajului erau problemele pe care le trăisem și eu. Că până unde poți să mergi? Dacă, ești alcătuit așa, da? E curajul până iuim. Da, și curajul, dar și la un moment dat zici, da, și ce naiba fac? Și responsabilitatea pentru Sony, responsabilitatea între miarea ta, între Cilimeani, între... Da, deci au fost, dar au fost oameni care s-au bătut pentru lucrurile lor, nu mulți, din domeniul meu vorbesc, din cinema. Depinde de fiecare, știi? Adică nu-mi permit să judec, nu cred că e normal să judeci. Vorbește despre fapte, nu dai judecăți. Chiar acum 2 zile, țin minte că m-au întrebat cu Iliescu. Că mi-au zis că istoria, dom'le, să lăsăm prostia asta cu istoria. Eu pot să vă spun ce am trăit eu în perioada în care el a fost, la început mai ales. Și pot să vă spun ce cred eu despre asta. Da? Zic, și eu cred că sunt câteva lucruri care s-au întâmplat în perioada aia de început a lui, care au rămas traume pentru societatea românească. Prindeți-vă că unde n-ai mai abzătile filmei Atalia, asta țel piața universității care în și tu n-audzăți și care zburaște de evenimentele ațele dramatice, tragice din n-audzăți. Până tu Sony. Adică cât ce să zburăm așa ca să ne aflăm tu zborul. Aici este situația. Faptele, nu te judec. Dom'le, aici este fu, da? Era lua puterea, lua puterea, ce să facă? Suțeană, se consolidează. Era, nu-l judec. Așa era, lua este. Istoria, ca istorie. Azi este istoria, te vede tună soie, mâine se schimbă, te vede altă soie, nu? E greu. Va mi torno cheamă la momentul acel când intrași la facultate și va te plăcărsesc cu ziți secvența ațea cu lalătul Gheorghe. Papu Iorgu. Papu Iorgu, fratele, ești mare al tatei. E o figură. Un tip, un om tăcut, dar așa, la mod. Cred că stătea ore întregi fără să spună o vorbă. Fumaș. De asta spun că figurile astea mi-au rămas, adică niște oameni, cum să spun, simpli, nu? Da, nu știu câtă carte avea. Și el și alții. Erau niște oameni care gândeau, minduiau, cum zicem noi. Așa și el. O viață destul de grea. Dau căsnicii cu una feată, care până tu Sony smărata a avut ghinion, nu știu ce, era supărat, era mâhnit așa. Dar în același timp, deci el aproape aș zice că apropo de maică mea și la el, până la o anumită vârstă a fost un fel de viață de belfer. A venit pușcăria, unde muncea ca un spart. Îl rugau ăștia să nu mai muncească atâta, că spărgea normele. Că el crezuse că dacă asta îi dau mai puțin... Ei spuneau, nu v-ați da țiva. Nu exista. În fine, iese din pușcărie, nu știu ce, dar trebuie să o ia de la
ca lingură, de la casma, de la toate astea. Muncea ca un bivol, domne, ca un... Era ceva, parcă ziceai, bă, cât a belferit, acum este un fel de... Da. Ăsta era persoana și... deci, mândria asta a lui... Scârții că intra și la facultate. Că am intrat la facultate, ficiorul, că vor nu avea Fatima, nu avea ficior din familie, știi? Și se îmbrăca așa cu costum, nu știu ce. Haide, tora, mergem la Perpeleac. Noi zicea Perpeleac. Hai, la Perpeleac, a dracu, să mergem acolo, să analizăm acolo. Și am fost acolo. Pe pom. Pe pom, da. Asta era numai noi doi. Tu parcul de la Palatul Mogoșoaia. Da. Mult umșat. Pirifan cu tine. Da, era mândru. Fuma țigară de la țigară. Snadar vră alatu se zmilerță amaca alătusescu zâgdit aduțarea aminti. El fu unătule din model Trăilie Moromete, Trătini? Nu. Lali, nu. Un frate de ale mami. De la mamă ta. De ale mami, Hristul o chema. Acel era. Aha. Acel care cu franceza. Acel care zbură cu miarita, nu? Tu franceză. Cu muliarii mea, așa zbură... Dau 3 zboare. Că arcații tu polimă ziare franceze. De ziarele le aruca soldații francezi și el le aduna. Și le ghivusea. Și le-a rămas. Deci Hristul Gaci. Și avea situații și asta cu copii din mai multe căsătorii. Deci avea o situație similară. Care da. Dar, bun, dincolo de similaritatea asta, era chestia asta, dom'le, felul de a vorbi. Cu subînțelesul. Niciodată nu spunea direct. Tot timpul era pe după. Să înțelegi. Avigra. Da. Adică și știu, îl rețin foarte bine. Se vedea inteligența pe chipul lui, știi? Adică simțeai că dacă te întreabă ceva, nu te întreabă așa că vrea el să-ți caute mintea, să vadă ce gândește, adică nu... Era foarte... Da. Și nevastă mea a rămas... Apucă să vadă filmul? Nu, a murit. Și nevastă mea a rămas cu... nu numai că a vorbit cu aceea, dar figura lui, când a zicea, da, măi, ai dreptate, Papul Hristu e într-adevăr... aducea cu moromete. Și câtora că o adus-mi aminte cu chira ta, Micaela, Michi, vreau să te întreb părinții cum o aprucheară, că de aradă armânii Miheamă nu vor să ia. Tati vine prota, petrecut de mama, hai du-te acolo și vezi ce sfați. Aici. Bine, l-o așteptam la gară, nu știu cine, asim la Doina, acolo, la bufetul, așa. Eram cu un soț mulatru, sudanez. Eram soți. Și eram 4, așa. Da. Tati era... se chechisea cu Mihaela, cu asta... Da, deci gata, raportul raportul e favorabil. Da, raportul este. Și pe urmă am așteptat momentul când m-am dus să o vadă mama, că acolo era problema. Acolo în Grica. Da, n-a zis nimic. Dar nici nu trebuia să spună, că mi-am dat seama că a studiat-o așa, în felul ei, că nu se uita niciodată ca să-ți dai seama că te privește, știi? Adică știa așa. Da. Au intuit-o și-au dat seama că este un om cu care relația s-a stabilit, nu existau dedesubturi, suspiciuni, sau nu, era... Și asta a fost marea... Și eu m-am bucurat că
Da, totuși face plăcere să ai sentimentul ăsta că părinții agrează ceea ce ai ales tu și după aia că ai totuși o viață de trăit împreună. Și... Că him la subiectul ăsta aprindeți că aveți dau fumei, Matei și Alexandra, și doi au mirachi tră lumea armânească. Cum se explică lucrurile astea? Alexandra dră filmul tră Maisa, tră ta Alexa, și Matei îmi zicești că, nu știu, Fimisescu când era la noi la Suțată, că are mindueri așa, tră armâni multul buni. Da. Păi, bună cu ei zbură avdă povești, îl cunoscu felul de a fi, de a se comporta. Da, pe urmă am văzut unchii mei și toate astea, adică sunt oameni cu care au fost într-un fel primii oameni, primele caractere cu care a avut de-a face și i-au rămas. Adică... La Alexandra a fost o influență de la tine tră cariera ei? Nu, ai stat foarte Nu, minimasa era după mine, nu a lăsat. Nu a lăsat acolo? Nu. Nu o lăsam că e zonă grea? Nu, e o meserie greu. Yeah. Și tora se schimbară mult lucrurile față de maninte, ca posibilități cu tehnologia se schimbă, știi? Dar mine știam cât de greu, nu aveam de să știu cumva să schimbă lucrurile. Știam prin ce treceam. Bine, și ea nu înțe. Bine, aflai târziu, că ea prota face pictura și de-apoi Fu a doua opțiune. Ea de-aua nădea la cinematecă, dar bine, nu știam. Nădea la cinematecă, vedea filme, nu și tu Sony, ca fiun și alege calea lui. Și ea cu mine mă puțin, nu acățai de a mei, de armâni. Ea și foarte bine face. Lucrași la un proiect comun cu Alexandra, la Hacker, lucrat de-a la film. Mai mult, da, mine încercam să mă ajut ca producător, nu era practic, ei îl face, cu Thomas. Ok. Da, nu eram... Nu, de-apoi lucrai montaj cu ea, deci, am 4 filme la montaj cu ea și... Este interesant să lucrezi cu fata ta. Nachi Căsim. Nachi Căsim și este nu... Zăci, ce mi-nduiește în momentul acel. Cum ți se pare, cum de aici stă. La început poate nu eram pe aceeași undă cu Zăce, dar cu timpul și ea, că nu ești tatăl tu, ești feata, mă nu te știi. Așa n-ajută, ca să ne cunoștem și mai bine. Mersi, apandisa asta mult umșată. Vreau să zburăm în cheamă cu chiera ta da scala de franceză și tu zona universitară aduchi și una miare care te achicăsi mult că fără ani de zile tu care tine n-amintai praț. Absolut. Și nu că fu zori și ea te achicăsi, te ajută tu lucrul ăsta. Păi nu, Mas nu era ea un om care să achicăsească, care să nu bagă zorii. Nu puteai să te asta. Aveai casăcile mele, nu? Ea fu
îl duceam la Cilimeani. Ea este. Mine, ea e baza, stâlpul. Și așa-și cred. Adică, Aua, cartea zbitisești cu un cadru. Eu hitini cu... Nu, nicu chirata cu dauli nipoate. Nipoatele, da. Și deț acolo, li băgași tu filmul, tu Moromeții 3. Da. Ideea fu stinisești să încheamă și absența ta, adică dai un sens la sacrificiul ăsta pentru Sony, nu? Da, poate, vezi, într-un fel. Sigur că am simțit asta, că am stat pe capul ei până la urmă, greutatea și asta. Și a fost un om care a dus greul ăsta, că altfel se destrăma familia. Nu rezista. Adică puțini oameni rezistă să ducă și așa. Și ea a rezistat, a avut această încredere extraordinară și asta a ținut familia, să știi. Tora că zburăm tip praț, ar mă iau imaginea asta că sunt un mastur să adună praț. Și este un permis excelentul carte cu lalătul Aristide, care aminta praț. Tine nu para amintai, dar intra și acolo, ți-a unul numă și era pirifan cu tine și ți-gri la cap și acolo și vrei să ne dă-ți cheamă. Da, mi-a climat cu un, hai, stă, nu știu ce era. Măi, nu știu, ia, adu un coace. Băi, tu știi ce e regizor, ce face un regizor, măi, la film? Nu știu, ce, nu știu. Băi, ăsta e nepotul meu, măi, e regizor. Da? Da, domnule, știi că nu știu ce. El era ca un lord acolo la Capșa. Da, nu numai, dar ca fiun vinea inginerii de acolo, de la IPRS, nu știu ce. Și lua mișterea, da. Și ajuns și, cred că Zăcocu, cu sora al Ceaușescu. Lucrăși cu ea. Da, îl dădea preț. Este impresionant cât de mobil era și cum putut toată bana să lucrează cu un... Știa, domne, se pricepea la om, știa nevoile alea de bază a existenței. Nu se complica cu... Vreau să zburăm, Micheamă, nu tră proiectul sub pecetea tainei. Voi moastră aduc aminte că era una tiniseare al Matiu Caragiale, a dragi filmul ăsta. Amintași reacții pozitive și atunci Toma ticăftă el. Ne permitusi și altă oară cum lui Vizuș Toma da, oară. Da. Am vreau să ne zici tora secvența aceea care este epocală, cum a cât să mirachi trătini vreare, trătini. Da, Toma își băgă tu minte să-l convingă pe Preda să-i să fac una carte, să fac film. Și, când își băga Toma tu minte ceva, nu-l stătea în minte. Și de Paști era. Un Paști. Îl invită la el acolo, avea la Periș Toma una casă și sfățem Paștele. Venit Preda cu mulierea, cu... nu știu dacă vineră și ficiolii, nu cred că vineră, nu. Cilimeani, nu le-a dus. Și era Toma cu soțele Amel, cu care avea ale lor și căi, bancuri, chestii, întâmplări, așa. Și principalul punct de atracție era Nielu. Mâncarea. Da, să-l facă, că aici era, l invită pe Preda la un miel, la proțap făcut macedonește. Tati știa el, nu știa așa ghini. Lale Gheorghu, el pus cu oi, tati puțin, și el și știa, da, și vine și Lale, papul Gheorghu, luară în elul, lua leapsiră, ca zic așa,
șurul, Băgarea feaceră, pisulă, da, băgarea feaceră, foc, nu știu ce, și Papa Iorgu stătea acolo și mai tălia, mai băga... Ia numai, le le băgat tu mață. Da, dar ninti feacerea cucurudul, așa, ca, da, că dura, Nu nu moare puteai de să... foame. Mai ales nu era fapt, nu puteai ceva de el. Yeah. Și tati vinea cu cucurudul să face mahonia și vinea și cum era el îndatoritor și drăguț așa și doamnă, că era și muliare așa, serviciu. Ce e asta, domnul? Ce? Dai cum ce să spună? Cucureț. Da. Preda, știi? Da. Ei, cucureț. Ia, domne, să vedem ce cucurețul ăsta. Și, bă, taică mi tăia așa. Bun, domne, cucurețul ăsta. Ce e asta, domne, cucureț? În fine, se distrau și ei și nu știu ce. Pe urmă am fost la biserică, așa am venit, era mielul acum, era Adrat. vorba aia făcut, nu știu ce, și a început spectacolul, să-l distreze pe Preda și cântau ăștia Caragiu mai Boys. ales era prietenul ăsta al meu, Mihai Bandac, pictorul, avea chitară și cânta la chitară și Toma cu vocea lui, nu știu ce, și au cântat cum să spun, ăla și zdrelise degetele la chitară, știi, de Bandac. Îi zise acolo că avea și numai Parea Caragiu Boys. Da, era formația Caragiu Boi, de când se striga așa în engleza pe care nu o vorbea niciunul. A fost extraordinar de... E mult umșat acolo că nu-ți vedea de frustrare, că nu e și proiectul, dar nu era frustrare. La tine era haraua că l-a cunoscut și Marin Preda. Da. Păi mine îl zeș al Toma. Toma era învirinat. Da, era învirinat și îl zeș. Era marele singurate ca atunci. Și îl zeș, Toma, Maghini. Uite-mă, de ce termină prostia asta, acum. Romanul nu e mare lucru. Acela era marele singuratic, da, nu? Da, nu e așa. Și filmul aia așa și așa. Văd că e Preda, cartea lui e slabă. Văd că regizorul nu e. Hai bă, termină cu prostiile astea, băi, cum să... Da, știi, asta e fascinant, că Puntul Sonia adragi după Marin Preda, adragi moromeții cu care armâni tu istoria filmului românesc. Da, vezi cum îți duți... cum vin lucrurile, cum asta... Și într-un fel, da, n-aveai de unde să știi. Cine putea să știe? Nu mai vorbim de faptul că dacă te apuci așa cum am apucat eu, ca un fel de pariu imposibil să fac moromeții, ni tam, ni sam, așa te trezești să faci moromeți. E totuși un roman de bază, capital al literaturii române. Foarte greu de făcut. Foarte greu de făcut. Armând tu istoria filmului românesc. Nu, românesc vreau să spun, foarte greu de făcut. E un pariu extrem de riscant, așa. Și te apuci așa, știi? Că tu zburăm din moromeții la Prota Party, băgași mulți tineri, ai avut și curajul ăsta să bați mulți tineri tu filmul. Fu riscant? Nu. Băi, aduchi după ce-l bitisi așa, nu, dip, da, vin câțiva oameni care știam că va că pe buni. E bun, nu e bun. Era și Rebenjuc. Și Rebenjuc a avut și a avut bănuiala dubiu că nu va să că nu va să. A mânat Duchică în șighie. Nu era. Abia după ce a văzut, a început să aibă, dar parcă l-am văzut așa, știi? S-a schimbat ca atitudine, știi? Adică și-a dat seama că e ceva. Că e și bun, că e și lucru că e ceva, știi? Și
Păi mai era Alexandru Tatos, dar nu mai era, și cu care eram prieten și care era un om în al cărui judecată credeam și nu știu ce, și nu mai erau, mai fost, și mi-am dat seama că, bun, deci, bun, nu că niciodată n-am acceptat ideea asta cu capodoperă sau alte etichetări de astea, dar că e un lucru bun, că așa, nu mă fac de râs. Având sentimentul ăsta, aproape convingere că e un lucru bun, adică mi-am zis, bă, dacă cedezi la ce cer ăștia, îl stric, ți-a dus dracului și păcat. Și atunci, în momentul în care ai convingerea asta, că e un lucru, că ai argumente ca să nu cedezi, argumente solide, poți să duci. Ești, trecură 2 ani, Aramisa de poți să duci. 85-87. Adică ai un fel de încredințare din asta și de convingere că trebuie să reziști și că până la urmă, bun, n-aveam de unde să știu ce o să se întâmple, dar n-am cedat. N-am cedat și chestia asta pe semne că până la urmă... Angrică, sigur. Angrică și cei care a dat cenzura. Adică, dar asta a venit din convingerea că e un lucru pe care că întotdeauna ai cedat, da, gata, e suficient prima dată, se rupe ceva în tine și gata, toată... Că zburăm din Toma, prindeați joacă tu iarba verde de acasă, prindeați Sibă la protul tur de manivelă care făcut 4 din marțul. Așteptam, așa zburăm, că mini fugi la filmare și așa a rămas, când aici și nu știu ce se întâmplă. Nu vine. Mazinea nu va smurea. A și fu mira. A și fu destinul. A și fu mira. Tu iarba verde acasă prindeați jucă Caramitru nu rolul lui. Nu rolul lui, altul rol, că el era băgat de Prota. Vreau să-ți dau zboară, mi-a gărși să te întreb de Ruxi Juvara, care de arădățină pistipsescu că tot armână este, ghine, îndepărtată. Nu era dit... Nu este. Al ei sunt... Nu sunt dit gheațările aței mări? Juvara? Nu strazi dit gheațările aței mări? Tatăsu era cusurin cu hiaturul Juvara. Ali de către măsa era mai mult de greții. Aduc ei. Și ea cu bărbatul sunt un nunli avoșsă, nu? Sunt nunli avoșsă. Ea era audiență la secția de regii, Roxandra, și așa ne cunoscum, de-apoi îl cunoscui pe bărbașul, sculptor, soț cu Pasima, lui Tachi. Joe. Da, acolo îl cunoscui. Vreau să te întreb și o întrebare scurtă. După obdățânaua Adrașa este la Piața Universității, documentar mult avzât și amintat și cu asta un numă. Am adras și filmele astea care zburăsc cu de realitățile de post-obdățânauă. Ația Mamă de Weekend și Adraș sunt o babă comunistă și cu asta cu nostalgiile care apar la lenturile de oameni. Este zorii să zbațoare la țisfații Amberliga de tine ca să poți să adari un film? Oare trebuie să bați? Oare trebuie să bați? Altfel te rupi de bană de actare lucruri. Trebuie să băneți. Trebuie să ai poți să te superi, să te enervezi, cum zice ceva. Și aceea este una sursă, știi? Adică nemulțumirea, supărarea, așa, e una sursă pentru om, pentru un om care face ceva, știi? Trebuie să ai ceva care să te... adică când te apuci de ceva,
De ce? E o întrebare pe care ți-o pui sau nu ți-o pui, dar ea există. De ce faci? De ce ai ales să faci lucrul ăla? Și nu altceva. În ceea ce privește, de exemplu, Morobeția, a fost marea plăcere pe care am avut-o pentru această lume și această carte, care mi-a fost mie foarte apropiată. Și atunci m-am simțit și bine, dar și dator față de această lume. Nu știu, Maca, atunci ordina zboarele ațele al Predatra Armâniu, i-a lăvda la superlativ, zicea că sunt supra-români, că nu s-a spar, că... Nu, cu iertare, aia este Țuțea, îi zicea. Țuțea îl contrazicea pe Preda cu iertare, alătusii mine. Asta va o tălie ca alătusii mine. Nu, dar Preda nu știa multe. Îmi pare că el îi asocia cu aței, vezi că cu Caranica și cu aței care vătămară pe Duca. Și atunci a pândăsit Țuțea, asta nu vale, băgăm că alătusii mine. Da, el era, avea 14 ani atunci, la rebeliune, nu știa el multe, mai știa că sunt... El îl cunoscu la Paris pe Cușa. Acel care era legionar și care fugi... Nachi Cușa. Și care era de Cogălnicianu. Da, era cu Sorin, cu toate. Nachi Cușa, personaj foarte... Care ajung și să aibă o editură excelentă. Da, și care ajunsese un om cu o bună stare, dar nu numai asta, scodea reviste, așa, dar era foarte generos. Nu exista scriitor român sau care să treacă pe la Paris și să nu... Că îi spuneau, bă, sună-l pe Nachi, pe Cușa. Și a rămas celebră povestea că Preda, evident că l-a căutat. Au și fost împreună și nu știu ce. Și la un moment dat Nachi l-a întrebat, domnul Preda, ce vrei, domne, cu ce vrei să pleci de la Paris să ai? Și, domne, o pălărie, domne, frumoasă așa. Și aia a zis, păi, nu știu, s-au interesat ei cât costă o pălărie de mare domn, așa, nu știu ce, cu tare, și i-a dat bani. Și Preda s-a dus, a umblat, nu mai știu cu cine, nu știu ce, și a găsit pălărie foarte, i-a plăcut, dar la un preț care a mai luat încă 2 pălării. Deci, ăsta, el știa și cu a românii, cu macedonii. Și prietenia lui cu Toma, nu neapărat numai că era român, dar era și pe chestia asta de seriozitate, de cum să spun, temeinicie, știi? Adică îl prețuia foarte mult. Iuliana cu Coli vor să adară una doară. Asta este doara Trătini. Vă o spunem în cheamă și la camera și este una nică doară Trătini. Și mersi foarte mult, așa. Parcă suntem la americani. Bitisita filmului și vreau să ne zici, dau zboara și cum vezi lumea armânească. Cum o viți Juștini, din perspectiva ta? Tot când fu zborul și când este zborul, udză cu multă plăcere că și armân. Că mi trag din neamul ăsta,
că lucrurile care i-a rămaseră, le învițai din Icu, sunt lucrurile care, nu că mi ajutară, cu care bănai și cu care băneți șadă. Lumea este, mi ajută, mi-a rămas și altceva ce să dă cu. Că, Asta e duri. da, Mersi mult că n-a procheaș la tine acasă. da. Stai, iartă-mi, tu a hurhit mai zic eu hiu? Ok, zic ți am tu minte, da? Da, gata, știu. Da. Zelian, Lili, Deci Lilia era sora lui. Discutam cu scoși, dar poate s-o scot de piscină. da. Ți măcar te-ai să și mai tu, când erai mic. Că de la mine, Armânească și da, piperiță cu Piperiță. da, cu caș, cu caș. cu dumate. Mine era sora Pino Caramito. Ea era la bileca, nu? Cânta tu engleză, dar nu știa care. Păi nu, asta voi să băgăm pe alaltă, ațea cu Cristel, ațea o băgăm tu deja, nu știu eu. Da, nu, dar ce este că cântau, asta e clipul și atât. Asta o băgăm, era soțul lui, cânta cu Toma. Asta îi zic în fații că și noi nu băgăm tu alaltă înregistrare. Eu vă voi armâni pe toți, voi armâni. Armâni, oameni bruți, eu vă voi armâni pe toți, voi armâni. Eu nu ietă him armâni, stripă pâini și stripă pâini, voi armâni. Eu nu ietă him armâni, stripă pâini și stripă pâini, voi armâni. Vor armăie, malea sparsără păgăie, voi armăni. Și-a tihoarea vor armăie, malea sparsără păgăie, voi armăni. Și-a tăcoară gramostea, nu-a sparsă lipașea, voi armăni. Și-a tăcoară gramostea, o sfarsă lipașa, voi armăni. Bachița cu vârgăriți și avea armâni cu nii, voi armăni. Bachița cu vârgăriți și avea armâni cu nii, voi armăni. Moșa ta coară s-a sparse, michea trădia n-a rămase, voi armăni. Moșa ta coară s-a sparse, michea trădia n-a rămase, voi armăni.
mă așed, mi-minduiesc, cu plângul nu pot zdănăsesc cu boiară, măi. Tot mă așed, mi-minduiesc, cu plângul nu pot zdănăsesc cu boiară, măi. S-a spart noastră hoare, multă inima mi doare, boiară, măi. S-a spart noastră hoare, multă inima